Ce faceți? Astăzi am venit în sfârșit cu un book haul pe care îl am în plan de dinainte să plec la Cluj. Deci din noiembrie, de pe la începutul noiembrie vreau să fac book haul-ul ăsta și n-am mai apucat. Astăzi, în sfârșit, i-a venit rândul. Cred că vreo 14 sau 15 cărți aici, dintre care unele sunt foarte, foarte speciale și abia aștept să le descopăr. Am mai multe comenzi și de pe Elefant și de pe Bookzone și de pe Litera. Am comandat din mai multe locuri, așa că nu o să vă zic exact care de unde sunt, pentru că nu cred că mai țin minte exact care de pe unde sunt. Dar începem cu o carte de filozofie, pentru că știți că m-a luat valul și sunt în procesul de a trece prin manualul lui Marcus Aurelius și acolo vorbea foarte mult despre Epictet. Și atunci am luat manualul de Epictet, pentru că mi s-a părut că este unul din filozofii care chiar au pus cumva bazele stoicismului, să zicem așa, și mi se pare, oricum vreau să ajung în timp la cât mai multe lucrări din asta de filozofie și nu strică. Este o carte foarte subțirică, dar foarte drăguță, ci că ar fi o ediție specială ceva care arată foarte, foarte bine, dacă o vedeți. Mi se pare foarte, foarte drăguță. Acum nu știu dacă o să pot să fac semne pe ea. But we shall see. Apoi, voi știți că eu am o problemă cu seriile, că tot le încep și nu le termin, dar am zis să mai încep o serie, că de ce n-ar fi să mai iau o serie. Și asta pentru că am văzut că se lansează volumul 3 din seria asta undeva în ianuarie-februarie, cam așa. Am văzut la autoare pe Instagram și am prima serie a autoarei pe care n-am terminat-o, evident. Am citit primul volum, l-am început pe al doilea și n-am terminat seria asta, dar promit că anul viitor, din ianuarie, mi-am propus să încep cu prima serie, să o duc la bun sfârșit și după aceea să citesc și celelalte două serii, pentru că în prezent are încă două serii active. Asta și încă una la care tot scrie în paralel. Și este vorba despre Sarah J. Maas și am luat și eu, ca să fiu în ton cu BookTube-ul și cu Bookstagram-ul și cu BookTok-ul, am luat Orașul Seminul Lunii. Sunt cele două volume de Sarah J. Maas, care sunt destul de drăguțe, de babane. Scrisul este decent și abia aștept. Deci primul volum este ăsta, Orașul Seminul Lunii, Casa Pământului și a Sângelui, de, cum ziceam, Sarah J. Maas. Și al doilea volum este Casa Cerului și a Aerului. Și al treilea, nu știu cum se numește, nu am citit, dar are coperta roz și abia aștept să ajung la cărțile astea pentru că se anunță a fi interesante. Așa. Apoi, o altă serie de care am auzit foarte, foarte multe lucruri bune și pe care chiar vreau să o citesc, din care am luat volumul 1. Nu mă întrebați de ce n-am luat toate trei volumele, pentru că la câte lucruri bune am auzit despre seria asta, mă gândeam că o să iau și celelalte două volume, dar nu e niciodată prea târziu și avem aici Good Girl's Guide to Murder, sau cum i-ar zice în română, Crima Perfectă, Instrucțiuni pentru Fete cu Minți, de Holly Jackson. O serie pe care este ultra cunoscută și în România și în străinătate, cu foarte, foarte, foarte multe review-uri pozitive. Am și un semn de carte pe care acum l-am descoperit. Da, și abia aștept să văd care e treaba cu seria asta. Fiind thriller, vă dați seama că îmi sură de ideea. După aceea, un thriller pe care l-am citit deja și căruia i-am făcut un review în clipul cu ce am citit în octombrie și noiembrie. Intenția mea era evident să fac review-ul ăsta înainte de să fac haul-ul înainte de a apărea review, dar whatever. Este tot de la Litera, este Crimele de la internat, de Lucinda Riley. Și da, mi-a plăcut cartea, mergeți acolo la clipul ăla, o să vi las în descriere și acolo v-am povestit mai multe despre cartea asta. Este o carte interesantă, un thriller destul de bunicel, avem un internat unde sunt mai mulți copii, mai multe tipologii de copii și
se întâmplă niște crime. Și vedem unde duce efectiv povestea cu aceste crime. Da, mi-a plăcut. V-am zis că mi-a plăcut. Apoi o altă carte care tot așa ar fi trebuit să vină cu holul ăsta înainte să o citesc, dar am citit-o, este Să ucizi o pasăre cântătoare de Harper Lee, care este deja un clasic al literaturii, după cum bine știți, și care mi-a plăcut. Nu pot să zic că mi-a displăcut în mod excesiv, doar că nu știu, aveam mai multe așteptări de la ea, vedeți tot în review-ul ăla despre ce e vorba, de ce mi s-a părut mie că așa. Voi o carte pe care am primit-o gratis la o comandă dată pe BookZone, care iarăși nu este tocmai în on my alley, ca să spunem așa, naziștii îmi spun pe nume, iar așa am auzit destul de multe chestii despre cartea asta, dar știți că eu sunt supra-saturată de tot ce înseamnă cel de-al doilea război mondial și nazism, așa că momentan o voi lăsa deoparte această carte și ulterior, poate cândva, când o să-mi treacă mie această supra-saturație, o să ajung și la ea. Spuneți-mi cum vi s-a părut, dacă v-a plăcut și cum vi s-a părut cartea asta, sunt foarte curioasă de părerile voastre, mă special, puteți să-mi dați și spoilere, că nu mă deranjează. Și în comanda de pe BookZone, pentru care am dat efectiv comanda, au fost două cărți pe care le-am văzut la Ildico, recomandate de Ildico și la care de-abia aștept să ajung. Prima este Femeile Wayward, Femeile Wayward de Emilia Hart. Și arată așa. Da, era o carte perfectă, bănuiesc, pentru luna octombrie, dar lasă că niciodată nu-i prea târziu. Și sună foarte interesant povestea. Este, din ce am înțeles eu, așa o poveste transgenerațională, ceva, cu niște vrăjitoare, ceva, sau se întâmplă ceva, nu mai țin minte, dar în orice caz foarte, foarte interesantă premisa și știu că mi-am întrecut-o pe I Want to Read la Goodreads, la Want to Read, am trecut-o imediat ce am auzit de ea la Ildico, prin urmare, da, încă o recomandare de la Ildico, asta în cazul în care nu o urmăriți deja pe Ildico, și tot de la ea recomandare foarte, foarte interesantă, Societatea Londoneză de Spiritism, de Sarah Penner, cred că se citește, Sarah Penner, asta, evident, avem Londra, spiritism, deci clar ne duce cu gândul la perioada în care erau obsedați de vrăjitoare, nu că acum n-ar fi, că și acum au problemele lor cu vrăjitoarele, dar da, și asta, coperta iarăși foarte, foarte frumoasă și arată foarte bine și da, abia aștept să ajung și la cartea asta. Apoi, încă o serie pe care de altfel am și început-o în variantă audio și am dat comandă pe Litera pentru această serie, fiindcă am început în variantă audio pe Voxa și am dat comanda pentru că vreau să am seria asta, doar că ce nu mi-am dat eu seama când am comandat și mi se întâmplă treaba asta este că nu m-am uitat la dimensiunea cărții. Și sunt cărți de buzunar, ceea ce nu știu cât mă încântă, dar whatever, până găsesc seria în variantă mare și nu prea se mai găsesc volumele din această serie, merge și așa. Am luat primele 3 volume din Ultimul Regat. Dacă vă aduceți aminte, la finalul lunii septembrie vă vorbeam eu de această serie pe care am început-o, care se numește Ultimul Regat, ca și primul volum de altfel, de Bernard Cornwell. Da, primele două volume, adică Ultimul Regat și Călărețul Morții, mi-au plăcut foarte mult ambele și de aia când am văzut că pe Litera erau foarte ieftine cărțile, că una a fost 9,99, una a fost 13 lei și ceva de genul ăsta, cealaltă, nu știu, vreo 21, zic ok, trebuie să le iau. După aia m-am prins de ce erau așa ieftine, unul că celelalte volume nu prea se mai găsesc și doi pentru că sunt mini-uri, sunt variantă mini, dar e bine să le am. Cel de-al treilea volum este Stăpânul Nordului, pe care abia aștept să îl să-l citesc, abia aștept să citesc și volumul ăsta și aș fi comandat și celelalte volume, dar 4 și 5 nu le-am găsit, așa că dacă știți de unde aș putea să le găsesc, let me know, că vreau să am toată seria și m-ați informat că sunt 12 cărți în seria asta, ceea ce este absolut fabulos, adică yes, yes, I love it. Și tot de Bernard Cornwell, că tot eram acolo, am luat Nebuni și Muritori. Așa, asta dacă nu mă înșel eu, este o carte cu ceva reinterpretare după
piesele lui Shakespeare. I don't know. Asta este cartea sau sunt altele? E altă carte la care fac eu referire. Nu mai știu exact. Dar cert este că am zis că dacă e Bernard Cornwell, dacă a scris ca în ultimul regat, I'm super happy, așa că o să o păstrez și vedem atunci la momentul respectiv. O carte care nu este de ficțiune, este o carte ceva cumva mai practică. Cum să comunici cu oricine? Și având în vedere noua traiectorie pe care am luat-o pe plan profesional, am nevoie de foarte multe cărți de genul ăsta în care să învăț mai multe despre comunicare și despre publicitate și despre PR și așa mai departe. Și da, mi s-a părut interesantă cartea asta, acum n-aș ști să vă dau foarte multe detalii, dar cu siguranță voi intra în ea cât de curând. Așa. O carte pe care mi-am propus să o citesc anul ăsta și n-am ajuns la ea, dar poate acum până la final de an o să o dovedesc. Este o carte pe care mi-o doresc de foarte mult timp, de care am auzit tot așa foarte multe lucruri bune. Cam 99% din persoanele care au citit cartea asta o iubesc. Și este și mitologie greacă, ceea ce știți că în ultima vreme a început să capete un pic de amploare aici la mine în bibliotecă. Încep să am din ce în ce mai multe cărți legate de reinterpretări din mitologia greacă. E un subiect care pe mine mă pasionează. Am observat că mă atrag foarte tare cărțile astea, chiar dacă nu sunt la curent cu mitologia greacă foarte bine, dar este o carte pe care mi-am dorit-o de foarte mult timp. A fost o perioadă în care a fost imposibil de găsit pentru că era sold out peste tot. O găseai pe OLX cu 100 și ceva de lei, 200 și ceva de lei, ceva de genul, deci niște prețuri din astea infernale. Și când a fost n-a fost târgu de carte anul ăsta, la care am fost eu, că nu la Gaudeamus s-am fost, au reeditat-o, au rescos-o și au scos-o cu o copertă absolut superbă. Este și albastră, vă dați seama că mi-a crescut inima de 10 ori când am văzut-o și abia aștept să ajung la ea. Și este vorba, bineînțeles, despre Cântul lui Ahile. Uitați-vă cât este de frumoasă această copertă. Este absolut superbă. Asta este supracoperta. Coperta principală este neagră simplă, ceea ce nu mă deranjează pentru că dau la o parte supracoperta și rămâne așa. Uitați cât de frumoasă și e cartonată. Iarăși un lucru care mie îmi place foarte tare, că se găsesc din ce în ce mai greu cărțile cartonate pentru că sunt scumpe și lumea nu le cumpără. Dar da, asta am luat-o de la Cărturești. Am fost cu Eugenia într-o zi, v-am și arătat într-un vlog. Am fost cu Eugenia și am văzut-o și era cam la același preț la care o găseam pe Libris și zic ok, hai cu mine, pentru că în general mă feresc să cumpăr, deși îmi pare rău, dar mă feresc să cumpăr din magazinele fizice pentru că prețurile sunt mult mai mari decât pe net. Și pe Elefant în general ai oferte mult mai bune. Asta e realitatea și nu avem ce să facem, asta e realitatea, dar cartea asta este absolut superbă. Nu o găsiți pe Elefant, o găsiți pe Libris, o să vă las link la ea, bineînțeles, dar uitați-vă cât este de frumoasă și cred că și pe Cărturești se găsește, cred. Așa, și știu că avea același preț în magazin ca în online sau era o diferență de 2 lei și zic ok, bine, nu mă deranjează, adică nu era o diferență de semnificativă, dar e superb. Abia aștept să ajung la cartea asta. Așa. Și mai am 3 cărți, dintre care 2 comandate cică de Black Friday de pe Elefant. Nu neapărat că a fost de Black Friday, dar cam așa. Sunt 2 cărți pe care tot așa la târgu de carte le-am văzut și mi s-au părut foarte scumpe. Și am zis că le vânez așa când găsesc oferte și acum le-am găsit pe ambele la 60 de lei, adică 60 de lei fiecare. Și avem o dată aici Pe urmele lui Van Gogh, viața artistului văzută prin fotografii și picturi. Asta este mai degrabă un album, dacă vreți. În cazul în care nu v-am zis sau dacă nu știți sau habar n-am dacă am zis chestia asta vreodată, Van Gogh este pictorul meu preferat. Transmite o emoție și o, nu știu, o stare așa de, nu știu, mi-e foarte greu să vă explic ce îmi transmite Van Gogh efectiv când mă uit la picturile lui și îmi doresc așa să acumulez în timp mai multe cărți și mai multe lucruri despre el. Evident că nu pot visa vreodată în viața asta să am o pictură de-a lui, dar în orice caz, place foarte, foarte tare și am văzut, era vreo 130 de lei la târg cartea asta și zic, nu,
Așa, sigur o găsesc la un preț mai bun și am găsit-o. 60 de lei mi s-a părut un preț absolut decent. Este absolut minunat și abia aștept să stau în fotoliu meu și într-o zi și să o răsfoiesc și să văd cum este. Iar a doua carte este tot așa pe care o aveam în minte și tot așa este unul din compozitorii mei preferați, și anume asta. De ce Beethoven? Pe lângă faptul că este foarte frumoasă, este de la Barox Books and Arts și știți că cărțile de la Barox Books and Arts sunt absolut superbe. Mi s-a părut, uitați, are și template aici, care merge împreună cu restul cărții. Și la fel și pe asta o găsisem, e cam 100 de lei peste tot cartea asta pe unde o găsesc și am găsit-o de acest Black Friday la un 60 de lei, ceea ce mi s-a părut mega decent. Și da, vreau să o citesc, dar tot așa trebuie să am un pic de răbdare și de energie și puțină răbdare cu el ca să stau să o savurez cartea asta. Dar da, Beethoven fiind unul dintre compozitorii mei, bine, la compozitorii mi este foarte greu să are unul preferat, pentru că acolo se schimbă lucrurile în funcție și de starea mea, dar cred că dintre toți Beethoven este preferatul meu. Și în general, oamenii care au o dizabilitate mă atrag foarte tare. S-ar putea să fie o chestie, nu știu dacă de subconștient sau ceva. În general, sunt foarte atras de oamenii care au o dizabilitate, de artiștii care au o dizabilitate, știți? Cum e Beethoven, cum e Bocelli, de exemplu, și așa mai departe. Cum era Peter Falk, actorul care l-a jucat pe Columbo. Tot timpul am o atracție așa specială, nu știu, îi simt pe oamenii ăștia care au o dizabilitate și totuși fac ceva în ciuda dizabilităților. Și da, Beethoven cumva este mai special pentru mine. Și mai am o carte, ultima, dar nu cea din urmă, este primită de data asta de la Liana, cu care m-am văzut la Cluj și care îi mulțumesc încă o dată pentru această carte frumoasă, care se numește Joc murdar. Și aici ca subtitlu are: și dacă de fapt copilul tău este al lor. Bănuiesc că este ceva legat de schimbare de copii și ceva, se întâmplă ceva. Da, mi-a zis că este thriller cartea, ceea ce este bine pentru că m-a nimerit și am văzut că facem schimb așa de idei despre thrillere. Și este scrisă de J.P. Delanis, cred că e o autoare, dacă mi-aduc eu bine aminte, și este cea care a scris Fata dinainte, pe care cred că o am. E aia cu arhitectul, Fata dinainte, nu? Aduceți-mi aminte, este tipa cu care se mută în casă și era una care a fost îndrăgostită de arhitect, bla bla bla, așa, știți voi. Cred că aia este, așa, carte care de altfel mi-a plăcut foarte, foarte tare până într-un punct când s-a rupt, efectiv. Dar să sperăm că asta e mai bună. Și da, abia aștept, încă este în folie, n-am desfăcut-o, o să o desfac acum. Și mulțumesc din suflet, Liana, pentru carte. Și mă bucur să mai am încă un thriller în colecția mea. Yay! We love it! So, da. Oh, ce bine! Și are și scrisul mare. Perfect! Abia aștept să ajung la cărțile astea. Da. Stați că mi s-a dărâmat turnulețul de cărți și a și speriat-o pe Udi. Udi, care este aici? Este aici, este pe jentă. Bună! Bună! Bună, Udice! Ia uitați, fata mea frumoasă, cea mai frumoasă și mai cuminte fată din lume. Da, bun. Astea au fost cărțile mele pentru acest haul. Hopefully n-a ratat niciuna, pentru că de când mă țin eu să fac haul-ul ăsta, le-am tot mutat de colo-colo și sper că n-am încurcat cărți din haul-ul trecut cu cărțile din haul-ul ăsta și că le-am pus pe toate. Nu știu, vedem, vom vedea. Îmi ziceți voi dacă apare o carte și nu v-am zis de ea, înseamnă că n-am pus-o. Dar să-mi ziceți dacă ați citit vreuna din cărțile astea și cum vi s-au părut și dacă vă plac sau nu. Puteți să-mi spuneți fără nicio problemă, puteți să-mi dați și spoilere că uit, deci nu-i bai. So, thank you very much, mulțumesc că v-ați uitat, vă pup și ne vedem în următorul clip. Ciao! Dar părul ăsta nu stă nici și mie niciodată.